Ăsta de fapt nu e un after movie. Este cel mai sincer vlog de pe canalul meu. Nu pot să cred. O, da. Ok, hei, sunt Bie și urmează să-mi mint prietenii că fac un video strict pentru grupul nostru. Pentru că vreau să mă asigur că prind cele mai reale, sincere și autentice părți ale lor. Scurt disclaimer înainte de episod. Tot ceea ce urmează să vedeți este pentru entertainment, scurtă scăpare din stresul cotidian, nu instig la comportament delicvent, adică gen, nu faceți asta acasă. Niciun animal din video nu a fost rănit sau abuzat, în afară de prietenii mei. Se numește cel mai necenzurat vlog pentru că eu în mod normal aș fi tăiat toate părțile astea, nu le-aș fi pus deloc. Dar acum filmează sau? Filmează. Ah. Dar doar le-am pus cenzurate. Deci, practic, este cenzurat. Dar este cel mai necenzurat. De ce? Pentru că eu sunt un mare fan David Dobrik și ador cum el își filmează prietenii în cele mai nașpa ipostaze ale lor, ca să dea mai departe audienței din circul ăla autentic. Iar eu am profitat de faptul că prietenii mei, anume Gașca Gang, adică Ciobanu, Deli, Adela, Brindibiri, Teo. Teo mai vine? Era de așteptat. Cătă și Bobo de la Dinvară pe Broadway, Kiki, Gioca, Maria Zvinca, Vlad, Mara, Iasmina, Maria, Moldovan și Carmina. Oamenii ăștia au organizat o excursie cu clasa la munte. Clasa. Noi fiind clasa. Sau mai ultima clasă. Iar eu le bag manevră pentru că cel puțin pe Adela nu poți să o menții. Adela atâta timp cât pornești camera. Fac un after movie pentru noi. Deci o să vedeți pentru prima dată. Da, o să vedeți pentru prima dată în persoană pe Adela. Și cumva mă simțeam puțin nașpa că mă bucur doar eu de cât de cretini suntem în realitate. Așa că ăsta e cel mai necenzurat vlog al meu. Nu știu cum să vă zic, dar cred că m-am îmbătat. Băi, să nu scăpați. Pauze de publicitate, nu uitați codul de reducere pe Foodshop pentru orice produs fresh maker de pe Foodshop, este Majo! Scrieți codul după ce faceți comanda și aveți 10% reducere cu plăcere! Fac un after movie pentru noi, gen, cu tot ce se întâmplă. Dar oricum rămâne între noi tot ce filmăm. M-am gândit la tine când am făcut asta și m-am gândit că tu vei face un after movie la Revelion. Și m-am gândit să vă dau din timpul meu și să avem un after movie. Deli, unde ești? Și 53, a zis că ea chiar nu ajunge. Uf, nu ne-a dat speranțe. Păi unde e? Brânzică picantă. Îmi trebuie un video cu ea, spune-i să se filmeze. Ha, Deli! Deli! Nu, mă gândeam. Cum ar fi să apară acum, gen? Poate scoate chipui oricine în lumea asta. Cum faci așa ceva? O varcă în stil. Dar sunat-o pe tine? Nu răspunde. O și vezi alergând prin gara. S-o vezi acum pe aici, gen, cum trece prin gătrând Sony Kicks. Sau Naruto mâine în spate, așa. Dar nu m-aș mirat să fie în ultimul vagon. Că se oprește la fiecare să întreb. Vezi un minut să părnești planeta noastră și cum se distinge? Am primit eu pe request, gen, de la niște pagini. De astea, mesaj din aia kilometrice despre natură, despre nu știu ce. Și gen, nu știu unde eram, nu putea să le citești. Și eu dau sim. Și după scrie Deli, poți să-i răspuns prietenii mele, nu știu că... Mă rog, dacă aș putea să iau toată asta, să o mușc. Ia. Adela, cred că poate. Încerc să mușc toată asta de data. Baby, să-mi vezi un mușor. Am uitat boxa. Am luat și eu. Boșa. Cum să ui boxa? Da, uite, a dus de la boxa ei. Da, a fost, ascultăm trep cu ea toată până plecăm, nu? Eu zic să trecem pe undeva și să luăm una pe firmă. Da, căcat, de aia de nuntă și lăutari. Luăm pe firmă lăutari. Nu cred! Nu cred! Nu cred! Nu cred! Nu cred! Nu cred!
Am ajutat controlul în timp ce tu iai ca trenul să mor bagajele. Nu poți. A dat cea mai tare excursie, gata, a fost să plec acasă. Plăcerile astea ale tale de vodka caldă, nu, să n-aud. Da. Mă zic, băie? Nu știu. Nu? Fără record, vlog. Nu pot să încoa. E memorabil. Baby, că e bun. Nu știu cum să vă zic, dar cred că m-am îmbătat. Două trecuri de treabă. Vandali. Nu am nici măcar cuvinte să vă explic. Păr, picioare și chiare și 6 ochi. Și 8, 6. Vorbesc de tarantulă, că Adela vrea să-și cumpere o tarantulă. Mi-a gătat ochiul cu piciorușul ei. Mi-a gătat ochiul cu piciorușul. Dacă îi dai un tuș, îți face și cozile la ochi. Periu vine de am, că e din patru. Hai de cază. Am dat și să pun pe bobo. Dar e ce simți? Nu înțelegi, că chiar fac un atac de panică. Prima mea, bine a fost cu ideea. Pare rău, nu știam, îmi pare rău. Scuși ție, și la, și mie, îmi pare rău și de tine. Scuze. Scuze. Sunt de 7 dimineața după ce beau vodka. Deli m-a pus să citesc ceva scris de ea. Și... Să dau buci. Aș da bani să mai citesc aia o dată. E foarte cald, clar. Stai așa în picioare ca o puf. Ăsta acum e walk of shame. Da, da, da. Uite. Ce frumos e în Constangeles. Am ajuns în azi, dar ca o proste. Ca o proste în azi, am ajuns. Să mergi cu mine, nu trebuie să mă lași ca o proste. Am ajuns ca o proste, fața ta. Ce facem acum? Stăm ca o proastă! Carmina! Vine aici ca stăm ca o proastă în fața ta! Te-a lăsat Vinca singur de Valentine's Day! Ha, ha, ha. Acum 2 ani tot aici eram, sub altă conjunctură. Când am fost noi la Azuga, am te spăr. Am trecut. Yes. Mai gata, niciodată n-am văzut pe cineva care face de-astea gen de băiat rău. S-a buit sără. Ca o proastă! E bine, mă, chiar că e... Cum ai știți că e Azuga? Mie mi-e foame, eu vreau să mă opresc să mănânc, mai vrea cineva? Facem grătar cu aia. Eu bâneza nu mănânc o chine. Adela vegană. Ai nevoie de, de sac de donut la oapă? De anvelope? O să-mi dori. Nu, proastă! Dai, din călcâi cu asta. Excursie culturală cu prietenii mei de la medicină. Viitorii doctori ai țării noastre, viitorii DJ. De la Geru. Ăsta e taxiul? Cabana 3. E la 5 minute de excursie. Nu ne duce. Pe niciunul. Pot să merg eu dacă e. Ce nebunie de shawarma. Bună ca o piesă hit, meri spusă pe ripin mai zăpăcit. Șarmoala. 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 Bă, dar s-au gândit ăia dacă să ne ducă, dar eram prea mulți, chiar s-au gândit. Șarmoala. Deci că intrăm la schimb de mame în casă. Oh, ce frumos! Camera conjugală. Aici. Foarte frumos. Bine, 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 glumim, nu facem sex. Dacă de listă cu noi în cameră, putem să-i spunem și ei. Ăsta de fapt nu e un after movie. Este cel mai sincer vlog de pe canalul meu. Nu pot să cred. Da. Nu trebuie să-mi zici, că acum o să fiu mută. Hai că nu o să fiu. Pune asta pe vlog. E super real, tu mai primit cu, ai primit cu filmarea. Da, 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 da. E mult mai moale decât a noastră lui. Hai să-i punem, să-i punem gen așternuturile, ca și cum aia ar fi fost altfel, să vedem dacă-și dă seama. Am găsit soluția să dormim toți trei în pat.
Noapte bună, iubi, noapte bună. Noapte bună, iubi, noapte bună, noapte bună, frumusor. Hai la magazin. Cine are, are. Gata, băieți, am făcut cumpărături. Aici. Din ce am scos două coaste. Hai tu, mă, mă, când vorbesc despre coaste și p***, da? Sfinte Sisoia de la Bărâș, atât de mult. Auzi, dar țineți respirația. Dă-ți uite de picioare. Băi, să nu scăpați cu cine. Nu știu ce se întâmplă. Care, mă? Care? Doamne, Irel. Irel. O explicație. Pentru ce? Cum adică o explicație? Eu nu dau explicație. Vii tu cu explicația la mine, Kiki! Facem after movie pentru noi, poți să zici ce vrea. Aaaa, ce bine. Nu-i să uite în toți, bă. Sigură sau ne mai uităm? Da, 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 da. Da, Lumina, Luna, Aurora, Ghesmica, dar ce spune? Lumina! Asta e ziua 2. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Bie, cred că am văzut filmarea în care dau cu capul de zăpadă. Da, da, am văzut-o. Ai filmat-o și pe cameră, nu? Cred, nu, asta nu mai amintesc. Uite-și. Bună dimineața, să treacă la toată lumea și să-ți dea o vorbă pentru bună dimineața. Bună, de m-am învățat aminte de la Revelion. Aveți grijă. Își bagă pensula în bere, că n-avem apă. Pentru că te iubesc, ce-am spus asta mai mare. Mi-e dor, mi-e dor, să te ador. A treia. A treia zi. Bună dimineața. Ok. Ce bună. Niciun fel de variant. Da, dracului! Mânca-mi-ați Albastru, albastru, albastru. Eu vreau albastru. Ok, scuze. Vreți să ne prefacem, facem un rave mini, gen, stingem lumina, dăm cu afla 10 secunde și după ne oprim. 1, 2, 3! Aplaud! Nu, stai, Maria, stai. Se vede că îți place ceea ce faci. Așa, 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 așa. Nu lăsa, măi, nu lăsa. Cade. Nu! Mai înspre voi. Dar ridicați înainte. Deci voi să știți că încă se repară ușa. Bine! Deci care e întrebarea? Dacă unde a dispărut filtrul de la chiuveta din bucătărie? În primul rând că tu l-ai furat. Și vrei să dai vina pe cineva. Da. Bă, lăsați-mă, că oricum mi-am mirosit toată seara, loc să stau cu voi și am bucătăria aia infectă. Pe rând, fetelor, pe rând. Mi-am mirosit seara, că puteam să mă îmbăt acum. Și de aici am avut masa conjugală în familie, după care am plecat la tren și n-am mai vorbit niciodată de atunci. Glumesc.
suntem încă prieteni. Da, guys, am zis că conceptele mele de episoade sunt concepte, dar când e vorba de vlog, trebuie să vorbim direct de Balamuc Vlog, noua serie unde suntem cu adevărat autentici. Sper din tot sufletul meu că v-a plăcut, sper că nu v-am speriat și sper că v-ați distrat împreună cu noi. Nu uitați, dacă mi-apreciați munca și contentul, loviți butonul de like pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Lovește-l chiar acum, fă-mi și mie bucuria asta. Abonează-te cu clopoțel ca să fii notificat de câte ori postez. Lasă un comentariu cu partea ta preferată din episodul ăsta, ca să știu ce gen de glume îți plac. Și noi ne vedem cu următorul episod. Ok, bye! Trendul. Nu te atingi, că Santi Cariana ți-a mai zis, not cool. Ești scris, să cazi în cap de poate chila combinat cu Jack și Rom, pune și tequila pentru multe grade. Levităm, toți în echilibru până primul cade. Jack și Rom, pune și tequila pentru multe grade.